Astăzi vă voi explica cum se face o instalație electrică. Începem cu întrerupătorul simplu, apoi o să facem un întrerupător dublu care prinde două becuri și apoi o să facem cap-scară și încruce. Începem cu întrerupătorul simplu, de asta avem nevoie de doza pentru întrerupător, tubul flexibil, corogat sau macaron, nu știu fiecare cum îi spune. Avem cutia de distribuție, lampa și cutia de siguranțe. Da? Acum o să începem să băgăm întrerupătorul, avem, da? Și o să avem nevoie și de doi conectori. O să începem cu introducerea cablurilor, cablul lixat de 1,5, da? Deci de două culori. O să le băgăm pe aici, nu folosiți, nu dați drumul la curent până nu terminați toată instalația. O să introducem firul lițat de 1,5, da? Deci aici avem, lăsați cât mai lung, da? Deci roșu este faza, o să-l tăiem aici, iar cu celălalt cablu negru o să ne ducem până la lampă, da? Ca să nu avem multe legături. Deci o să-l tai pe aici. Tubul corogat să folosiți cât mai mare, eu am folosit de 16, nu înghesuiți fire pe el, mai ales când o să aveți și prize și astea, că el mai are rolul de aerisire, da? Deci asta ar fi și acum o să ducem un nul, încă un nul, așa, până la lampă, iar pe cablul acesta care am venit de la întrerupător o să-i pun un pic de bandă, să știm că este faza, da? Deci o să, faza totdeauna merge prin întrerupător, deci nu duceți faza prin bec, da? Haideți să-l fac un pic aici să nu se desfacă, așa. Să nu le pierdem șirul. Acum o să tăiem și ăsta aici și acum o să băgăm coloana care duce la tabloul de siguranță, da? Deci roșu și negru. Așa. Deci o să-l înod aici să nu mi se ducă de pe tub. Eu l-am mai scurt. Atât. O să facem decablare. Astea le legăm ultimile la siguranță. Siguranța totdeauna să fie lăsată în jos, da? Așa, și acum o să tăiem și aici. Bun. Acum o să începem legăturile, să facem legăturile. Deci facem o dată decablarea. Asta o poate face oricine, mai ales în ziua de astăzi când toate sunt scumpe. Puteți să faceți dumneavoastră acasă încet și cu calm. Așa, deci acesta este faza, o să legăm la fază, da? Aici, când o să le băgați, bine ar fi să le și cositoriți, eu nu mai stau să cositoresc, o să folosim conectorii tip clopotem, da? O să-l introduc aici și o să-l strâng. Pe siguranță aveți inscripționat nulul și faza, deci faza e la mine e în dreapta, nulul e în stânga, da? Deci am legat faza și acum o să leg nulul. Da, o să-i pun și aici un conector. Și acum o să... Deci aceasta este legătura în doză. Eu folosesc doar o doză, nu folosesc doze la fiecare ramificație, pentru că orice problemă aveți, o găsiți aici, aici sau aici. Dacă îl întrerupeți, cu cât întrerupeți mai mult, mai complicat.
Acum o să punem la bec, la lampă. Așa. O să vedeți că sunt anumite becuri sau lămpi care vă spune nulul sau faza în ce parte e. Eu o să le pun că e un bec normal. Așa. Deci avem un bec aici, legătură, așa, și unul aici. Este un... Acum o să leg întrerupătorul, deci am legat, să spunem că asta este pe tavan. O să leg întrerupătorul, deci fază nul, da? Aici nu contează cum o să le puneți. Deci băgăm faza, băgăm nulul, sunt și întrerupătoare Italia. Acesta e același lucru, se prinde un fir aici, unul aici, da? Dar sunt alte doze. Acum o să le punem la locul lor. Așa. Vă recomand aceste doze cu șurubele pentru că este mult mai eficient și se prinde cu șurubele. Deci nu se smulge din perete. Eu am dat jos aceste cleme care sunt destul de slabe, da? Așa, am pus și întrerupătorul. Acum o să legăm la cutia de siguranțe. Deci faza o avem aici, da? O să prindem aici. Haideți să-l fac un pic așa să fie mai țeapă. Așa. Grijă mare, nu lăsați siguranța pornită, deci totdeauna să fie lăsată în jos. Și cam asta este instalația pentru întrerupătorul simplu, da? Deci acum putem ridica siguranța și aprindem lumina. Deci s-a aprins, s-a stins, da? Este ok.